Buzău au avut parte de o surpriză chiar înainte de începerea noului an școlar. Au primit rechizite, îmbrăcăminte, calculatoare și biciclete prin proiectul Ajută un copil să meargă la școală, organizat de altfel de Rotary România în parteneriat cu Rotary Club Zeelamzee, Austria. A ajuns deja la ediția cu numărul 14. Programul Ajută un copil să meargă la școală vine în sprijinul elevilor din medii defavorizate. Organizatorii au dăruit 98 de pachete copiilor din familii numeroase, pentru care noul an școlar vine cu cheltuieli însemnate. Acest an suntem la Siriu, în județul Buzău, un eveniment extraordinar în care am unit mai multe cluburi Rotary din România, prieteni care s-au unit pentru a face bine. Anul acesta am adus rechizite școlare, ghiozdoane noi, îmbrăcăminte, încălțăminte, biciclete, computere și alte obiecte utile copiilor pentru a merge la școală și pentru a le spori nivelul de a se educa. Das hat begonnen circa 2011, 2012 und dann hat sich diese Beziehung verstärkt und wir haben dann ein Freundschaftsabkommen zwischen Rotary Club Zeelamzee und Rotary Club Bukarest. Das war ganz bunt gemischt von Schuhen, Bekleidung, Artikel für die Schule, Computer, das ist heute eine wichtige Basis für das weitere Leben, und zum Schluss auch Fahrräder, das ist Mobilität für die Kinder und auch Spaß und ganz wichtig auch Fernseher für die Familien, damit sie das Tor der Welt öffnen können. Cei mici s-au arătat foarte încântați de darurile de la Rotary România. În sacii plini cu daruri au descoperit rechizite, rucsacuri, îmbrăcăminte și încălțăminte. Fără de ghete, ce ai mai primit? Aveai nevoie? Am primit un ghiozdan, un training și niște adidași. Da. Am primit un ghiozdan, un training și niște adidași. Câți copii aveți? 8. Ce ați primit astăzi pentru ei? Niște ghiozdanele, hăinuțe, cred că rechizite și vă mulțumim. Vă prind bine? Foarte bine, foarte bine. Destul de cheltuială acum la începutul anului școlar? Da, da. Elevii cu rezultate bune la învățătură au primit în dar și calculatoare, biciclete sau televizoare. Programul Ajută un copil să meargă la școală vine an de an în ajutorul comunităților din zone defavorizate, de fiecare dată într-o altă localitate unde este nevoie.